Nu mă trezesc, după cum se spune, chiar cu noaptea în cap, deși după cât de întuneric este afară, așa s-ar părea, însă ne apropiem de cea mai scurtă zi din an și soarele răsare abia după ora 8 dimineața. Ca de obicei, îmi încep ziua cu o cafea neagră, o cafea simplă, fără lapte și fără zahăr, iar apoi o să mă pregătesc pentru că astăzi am un musafir special, o să vină Cristian, nepoțelul meu, la mine și voi avea grijă de el câteva ore. Și-a adus o mare parte din jucăriile pe care le are și pe care, desigur, mi le arată, cele mai interesante mașinuțe și cele mai frumoase cadouri pe care le-a primit anul acesta de la Moș Nicolae. Îi vezi? Da. Vezi? Acum vezi? Așa. Te-ai învățat? Te-ai învățat? E de pe butonul ăsta. Îl vezi? Ca aproape tuturor băieților, îi place foarte mult să se joace cu mașinuțe și m-a cooptat și pe mine într-o cursă cu mașini, lucru pe care l-am acceptat cu plăcere, însă la scurt timp a descoperit decorațiunile mele de Crăciun, a văzut căsuțele pe care le am și a vrut să amenajăm un orășel pe micul covoraș pe care și l-a adus de acasă și pe acesta. Pentru Cristian am avut niște șnițele din piept de pui, asta i-am dat de mâncare, însă pentru că eu am ținut post în ziua respectivă, după ce a plecat, m-am apucat să-mi fac o ciorbă de cartofi, o ciorbă de legume, pe care o fac destul de des, o ciorbă de cartofi cu tarhon, este unul din condimentele mele preferate, și această ciorbă se face foarte, foarte repede. Doar morcovi, cartofi, un pic de țelină și alte legume dacă am, de data asta nu am avut, nu a fost cazul, și bineînțeles niște ceapă prăjită. După cum vă mai spuneam eu odată, ceapa este cea mai folosită legumă din lume.
Aș fi pus și un pic de ardei, dacă aș fi avut, pentru că ardeiul dă un gust foarte dulce, foarte plăcut supei, însă nu am avut. Țelină am avut doar congelată, însă își păstrează foarte bine aroma și în acest fel, iar cum țelina care se găsește în magazin este prea mare pentru o singură persoană, așa cum sunt eu, de câte ori cumpăr o țelină rădăcină, o curăț pe toată, o tai cu bulețe și o bag la congelator. Ceapa călită până capătă o culoare aurie, iar apoi călite și celelalte legume, toate cu excepția cartofilor, care fierb mult mai repede decât rădăcinoasele. Sare și tarhon. Tarhonul îl pun de la început, tarhon uscat, îl călesc puțin pentru că mi se pare că astfel își dezvoltă mult mai bine aroma și gustul se simte mult mai puternic. Alte condimente nu pun. Un pic de bulion sau pastă de roșii. Nu pun foarte mult bulion pentru că îmi place să fie ciorba puțin mai dulce, așa cum se fac ciorbele în Ardeal, și las legumele să fiarbă preț de 15 minute, 20 de minute, după care, când sunt aproape fierte, adaug și cartofii, pentru că aceștia fierb mult mai repede. Cred că toată lumea știe acest lucru. Iar ultimul pas, care nu este obligatoriu, o linguriță de făină diluată cu apă, ca să dau un pic de consistență supei mele, să o îngroș puțin. Însă acest pas se poate sări. După ce adaug făina, mai las să dea un clocot și este gata. Asta este toată rețeta. Acesta a fost videoul de astăzi, câteva secvențe dintr-o zi obișnuită din viața mea, o zi în așteptarea Crăciunului. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare, vă doresc numai bine!